Nu cred că mai facem revelionul anul ăsta. Salut, eu sunt Mihai, tu ești la Revizia de Film și în video ăsta îți prezentăm un film în care America intră în război, doar că perspectiva este a unor oameni simpli prinși la mijloc, domnule. Întotdeauna ăia sunt prinși la mijloc. Un film care poate fi înfricoșător sau care te poate enerva la culme. Know your fucking place, trash! Dar hai să venim cu detalii. Nume, Leave the World Behind sau, pe românește, Lasă lumea în urmă. Producție, Netflix, apariție 8 decembrie, regizori și actori, vă zicem imediat. Până atunci, hai să vedem care-i treaba cu povestea. Am văzut filmul ăsta la 6 dimineața pentru că, ghiși ce, nu știu să managerez timpul liber. Dar poate că a fost mai bine așa, fiindcă creierul meu era odihnit și gata să analizeze un film aproape perfect. O să încep prin a spune că principalul scenarist, Ruman Alam, nu a mai scris până acum un film, dar a avut pe cineva cu experiență lângă el și anume Sam Esmail, care este și regizorul filmului, pe care îl puteți recunoaște probabil de la serialul Mr. Robot cu Rami Malek. Filmul ne prezintă o familie aproape adusă în burnout, care face o escapadă și pleacă dintr-un apartament într-o casă. Adevărat, e puțin mai mare și are piscină, dar toți sunt blocați. De ce? Fiindcă după o serie de evenimente ciudate, își dau seama că sunt victime ale unui atac cibernetic. Scenariul este bun. Ei, și aici mă refer la actori și regizori, nu trebuiau să facă prea multe. Brizurile pe care le-au pus, precum coloana sonoră și mișcările camerei, mi s-au părut în plus uneori. De asemenea, personajele mi s-au părut stereotipice. Mama puțin Karen, copilul ADHD lipit de ecran, adolescentul libidinos cu tendințe de bullying, tatăl care nu știa probabil nici când e ziua copilor lui. În ce an ești născut? Nu știu în ce an sunt născut, dar atâta am. Ne-au arătat niște oameni destul de simpli și, să nu mă înțelegeți greșit, e perfect normal, fiindcă trebuie ca orice spectator să se regăsească în film. Mi-au plăcut temele și subiectele abordate și mesajul de sunteți mici, neputincioși, chiar și cu tehnologia și banii voștri. Nu e un thriller neapărat horror și nici psihologic, ci doar ne arată cât de ușor de manipulat suntem. Au făcut o treabă bună, mai mergea adăugat cu siguranță, dar bună per total. Nota mea este 8,50. Dacă simți că la un moment dat acesta este un film de groază, stai liniștit că nu este. Eu până la final am avut senzația că acum urmează să se întâmple ceva nașpa. Tom Campbell este cel care a semnat imaginea acestui film. El este cunoscut și pentru filmele Sub același acoperiș, Aventura și câteva episoade din renumitul serial Stranger Things. În afară de universul vizual și sonor, filmul nu excelează deloc. Ceea ce te ține pe scaun timp de 2 ore jumate sunt acele mișcări cu camera și cadrele tip dronă care oferă o dinamică aparte, specifică videoclipurilor din media. Foarte bine, cred că povestea mergea spusă doar din imagini. Cromatica folosită ajută foarte mult povestea. La început sunt folosite tonuri deschise, care alături de cele 2 melodii, Misled și Revenge, îți oferă acel efect comic. Ulterior, odată cu apariția vaporului, totul începe să devină mai întunecat, dar nu atât de întunecat încât să te sperie. Leu. McQueel este omul care a creat acest univers sonor, care te poartă de la comedie la o așa zisă dramă. Mă rog, drămuță. Toate cele 7 melodii din film sunt relevante pentru această poveste care mai merge dezvoltată. Cumva, senzația de film horror este evidențiată mai mult pe plan sonor, sau cel puțin asta am simțit eu. Nota mea este 10 și asta doar pentru imagine și sunet, ca să ne înțelegem. Altfel aș fi dat un 6 cinstit. Dacă filmul pare înfricoșător, hai să-ți mai adaug la paranoia. Ești panicat? Producători executivi pentru acest film au fost Barack Obama și soția acestuia, Michelle Obama. Ori fi văzut ei ceva la povestea asta. De mult mi-am dorit să văd un film important cu Julia Roberts și Ethan Hawke. Și n-am fost dezamăgit. Doamna Iulica a Robertei joacă în filmul ăsta o femeie paranoică și acră, ceea ce o prinde foarte bine. Nu știu, o fi vârsta. Atitudinea, timingul și microgesturile acesteia sunt țâță de mâță și labă de cotoi.
Nu iese deloc din personajul ei, dar e mișto că are niște momente scurte, dar cheie, când își permite să arate și latura bună din ea. Pe Ethan Hawke l-am descoperit când eram mic în Predestination. De atunci am tot urmărit filmele, iar aici are o prestație impresionantă. Aici în film este un om la vreo 45 de ani și dacă la început este mai boem și mai adolescentin, până la final este forțat de împrejurim să se dezvolte și să devină mai bărbat. E genul mai pacifist și încearcă să înțeleagă mereu tot ceea ce îl înconjoară. El este partea pozitivă din film, să zicem așa. Mahershala Ali este poate unul din cei mai buni actori din lume la ora actuală. Expresiile lui faciale spun 1000 de cuvinte și e impresionant cum cu vorbele reușește să spună ceva, iar cu fața spune cu totul altceva. Reușești să-i vezi dorința de a rezolva lucrurile din câteva microgesturi, dar și frica lui lăuntrică din stăpânirea sa. Mihala Harold, un fel de Mihaela cu virgulă, Farrah McKenzie, Charlie Evans, Kevin Bacon, apar și ei în film, joacă bine, dar nu sunt prea mult exploatați. Ei fiind mai mult un ajutor pentru protagoniști pentru a duce povestea mai departe. Suspans, adrenalină, emoția așteptării, toate le veți găsi în acest film bun spre foarte bun. Iar finalul este pe cât de neașteptat, pe atât de crud cu realitatea din prezent. Nota mea este 9,5 pentru că mi-a plăcut subtextul poveștii și jocul actorilor. Volkswagen, das Auto. Că tot se apropie sărbătorile de iarnă, am zis să vedem un film conspiraționist. Vă doresc sărbători fericite la toată lumea! Mi-am pus fâșul pe mine să aveți ce să-mi rupeți în comentarii. #random. Lasă lumea în urmă sau magie vizuală pentru că filmul arată impecabil. Provocarea Ariel. Cu o singură capsulă cureți impecabil. Sam Esmail sau Sam Esmail este cel care a regizat. Are you a male or female? Email. În portofoliul său se regăsesc câteva episoade din serialul În portofoliul său se regăsesc câteva episoade din serialul Homecoming, Comet și celebrul Mr. Robot cu Rami Malek. Ceea ce la început pare a fi un film obișnuit, reușește să atingă un subiect destul de interesant, mai exact... Ceea ce la început pare a fi un film obișnuit, reușește să atingă un subiect destul de interesant, mai exact atacul cibernetic la scară mare. Doar că nu se oprește doar aici, este exact ca la o ceapă. Dacă dai la o parte câte un strat, vei vedea că se atacă tot felul de subiecte, cum ar fi alianța puterilor lumii împotriva Americii, războaiele, comportamentul uman în situații de criză și acestea sunt doar câteva exemple. Imaginea este impecabilă, iar dinamismul camerei joacă un rol important, deoarece atenția îți este direcționată fix acolo unde este nevoie, fără a fi distras de elemente din jur. Poate părea puțin derutant și poți simți ușoare senzații de amețeală, dar tocmai aici cred că este sosul. Am sosul ăla. Am sosul. Vei experimenta stări de anxietate datorită muzicii instrumentale de suspans care predomină și se va instala un soi de frică și curiozitate, iar când te aștepți să se întâmple ceva, pop! Dispare atmosfera ca un balon de săpun care se sparge. Liniște și nimic spectaculos. Practic, ceea ce cred că a vrut regizorul de la film a fost să te facă să trăiești această frică de necunoscut pe care o simt personajele în situația dată. Te face să te întrebi cum ar fi dacă? Dacă de mâine nu mai ai acces la nimic? Dacă de mâine nu știi ce se întâmplă? Dacă oțelul nu se califică în play-off? Nu mai întrebări, domnule. Cu toată această frumusețe vizuală, povestea cred că are unele hibe sau cel puțin nu sunt pe gustul meu. Rezolvarea unor situații mi se par puierile și trecute cu vederea, iar finalul îmi ridică semne de întrebare care nu au legătură neapărat cu subiectul filmului. Nota mea pentru regie este 9 cu felicitări. Acum că am ajuns până aici, media este de 9,25 de motive de panică. Dă-ne și tu un motiv să intrăm în panică apăsând pe butonul de like și lasă și un comentariu random prin care să ne ameninți existența. Poate fi orice, noi ne speriem și la comandă. Wow! După ce ne-ai lăsat cuțitele în comentarii, rămâi cu noi pentru că urmează rubrica M-a rupt, m-a frânt, în care îți vom spune ce ne-a plăcut și ce nu ne-a plăcut la filmul ăsta. Mă aflu în faptul că pe parcursul filmului se schimbă tabloul din sufragerie și nimeni nu observă asta, de vreo 3 ori chiar. M-a rupt scena de la final, mi se pare că e ceva ce ar face noua generație în cazul în care am fi într-o situație asemănătoare cu cea din film. M-au frâns scenele cu puștoaica, m-a rupt finalul. M-a rupt imaginea și povestea. Deci e ceva, domnule,
M-a rupt tensiunea creată și m-a frânt faza cu mușcătura de căpușă. Hai, iubito, vino lângă mine. Nu fugi de mine, uite de mai bine. Mulțumim că ai rămas cu noi până la sfârșit și nu uita de like-ul ăla și de comentariul ăla random. Și până data viitoare, aveți grijă să vă faceți provizii pentru sfârșitul lumii.